Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi. Ce secrete ți se ascund? Te poți gândi la cineva anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Hai să vedem așadar, a început citirea. Ți se ascunde faptul că cineva din jurul tău este foarte stresat. Fie în legătură cu un copil, fie în legătură cu dragostea. E cineva care se gândește foarte intens la tine, cineva căruia este foarte, foarte dor de tine. Asta văd eu foarte clar. Poate să fie vorba despre o iubire din trecut. Pentru alții este vorba despre cineva care cumva a rămas blocat în trecut cu gânduri, ca și cum cineva se stresează și zice, uite, dar nu putem noi vreodată să revenim în situația în care am fost, nu putem noi vreodată să fim aceiași care am fost la început. Cineva aici, de asemenea, se poate gândi, fie că nu ai maturitatea necesară în legătură cu o situație, cu o alegere, fie este vorba despre cineva care se stresează în legătură cu un gest copilăresc pe care îl are sau pe care îl face. Cineva se stresează extraordinar de mult aici. Uite, e o persoană care se simte captivă, dar parcă e cineva care nici nu doarme, nici nu mănâncă. Persoana aceasta pur și simplu stă aici, uite, parcă are legătură și cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Eu văd aici o regină de spade, deci o femeie foarte dură, foarte rece, e o femeie care își face tot felul de gânduri, tot felul de planuri. Este vorba despre o persoană mai dură din fire, este vorba despre o persoană care are așa ca un fel de obsesie. Da? Posibil și acest lucru. Parcă e păzit de personajul ăsta. Hai să vedem mai departe. Da? Mai departe. Uite, s-a întors regina asta de spade. E clar că femeia aceasta, uite, poate să fie o femeie cu părul mai deschis la culoare. Este o femeie mai singuratică din fire, care e foarte rațională. Poate cineva care lucrează cu actele sau cineva care lucrează cu mintea. Deci are o meserie intelectuală și ce mai văd pentru alții poate să fie o femeie mai dificilă, da? Doar că femeia asta, să știți că a suferit mult la viața ei, adică a trecut prin foarte multe lucruri. Magicianul, puterea și 2 de monede. Mai văd aici și pe cineva care stă la pândă și care e ca și cum vrea să te îndrume, vrea să te ajute în legătură cu ceva ce ai de depășit. Mai văd în schimb și o persoană care pe de o parte te provoacă, pe de altă parte este vorba despre o persoană căreia îi plac jocurile. Da? Hai să vedem. Mai vreau o carte. Ce secrete ți se ascund? Vreau să vedem. Puterea. De ce a ieșit această carte? O conexiune cu zodia Leu. O luptă, dragilor, care se duce foarte puternică. Poate pentru unii este vorba despre o femeie care duce o luptă foarte puternică. Lupta asta e cu sine și în lupta asta îi se cere cumva să fie răbdătoare, doar că aici nu prea văd acest lucru. Da? Îi se cere răbdare, iubire, îi se cere iertare, în primul rând. Mai văd, bineînțeles, și 2 persoane care pot discuta sau se pot duela aici. Ce mai văd eu? Uite, e cineva care vine parcă cu ceva așa greu în spate, este o persoană care duce multe în spate și care ar vrea să vină către tine, să te invite la o petrecere sau cineva care a obosit de toate jocurile astea. Mai vreau un mesaj. Ce secrete ți se ascund? Mai vreau un mesaj. Marea preoteasă. Este cineva aici care știe foarte multe, doar că spune puține. Pentru alții, ce simt eu să vă transmit, e o situație karmică undeva anume, pe care cineva trebuie să o trăiască. Da? Cineva a greșit cândva și acum trebuie să trăiască, acum trebuie să acționeze, acum trebuie să suporte, cum s-ar spune. E o femeie aici care stă în spate, e cineva care uneltește. Deci toată povestea asta, să știți că are legătură cu femeia asta care uneltește ceva din spate. Că e din punct de vedere spiritual, că e din alt punct de vedere, nici nu mai contează.
Hai să vedem ce secrete ți se ascund. Mai vreau mesaj. Bani. Ei, aici ți se mai ascunde și faptul că ai pe cineva în jurul tău care este destul de stabil din punct de vedere financiar. Este o persoană destul de sigură pe sine. Este o persoană destul de împlinită cu tot ceea ce are. Dar în același timp, uite aici cineva care nu acceptă un final, da? Și tot mai trage aici de timp. Hai să mai vedem ce secrete ți se ascund. Ce secrete? 6 de bâte, uite, o bucurie, o victorie, o petrecere de care tu nu știi. Sau cineva care se bucură ca un copil de ceva anume. O întâlnire care a avut loc. Hai să vedem, uite, știu că erau două cărți întoarse. Da, deci e cineva care are ca o obsesie, cineva care parcă nu vrea să știi despre ceva anume. Mai vreau un mesaj. Ce secrete ți se ascund? 6 de spade. Uite, regina asta de spade, fie este o persoană care face drumuri, fie este o persoană de la drum sau o persoană care, nu știu, se mută, pleacă, e o persoană care se află în schimbare în acest moment. Și ce văd aici, uite, un nou început. Avem o împărăteasă, noi începuturi. E ca și cum aveți aici o femeie care nu e deschisă în fața acestor noi începuturi. Poate să fie vorba, uite, despre regina asta de spade și despre faptul că te vede ca fiind o rivală. Adică, uite, mai ales dacă ești femeie aici, eu văd că tu ai un potențial foarte mare față de persoana aceasta și posibil ca acest personaj să se simtă amenințat sau amenințat. Mai vreau un mesaj. Ce secrete ți se ascund? Uite, parcă regina asta de spade urmărește aici pe cineva care face drumuri. Caleașca, da? O provocare pe care cineva o are la un drum sau un conflict pe care cineva îl are în legătură cu o călătorie. Pentru alții este clar aici că vi se ascunde faptul că cineva își dorește să vină către tine sau cineva se luptă foarte mult doar ca să se întâlnească cu tine sau doar să fie lângă tine. Undeva la drum de tine, în alt oraș, în altă țară, poate să fie această confruntare despre care tu nu știi. Mai vreau un mesaj. Ce secrete ți se ascund? Totuși, eu cred că totul ține de Marea Preoteasă de aici. Marea Preoteasă și Împărăteasa. Dacă tu ești femeie, tu cunoști femeia asta, Marea Preoteasă. O știi din spate, care uneltește tot. Sau, pentru unii simt aici că e ca o intervenție a destinului. E ca și cum ar interveni cineva care e din altă lume, cineva care e din alt râm, cineva care e total diferit. Uite, avem o împărăteasă. Posibil ca tu totuși să intuiești toate aceste lucruri. Eu așa simt. Posibil chiar să fi visat anumite lucruri. Da? Bun. Hai să vedem acum. Să clarificăm puțin povestea. În primul rând vreau stresul ăsta și cu el. Ei, cineva se stresează aici foarte tare în legătură cu un sfârșit. Cineva nu vrea să te piardă, cineva nu vrea să accepte o închidere. Uite. Și avem retragere, furie, casă la țară sau casă în mediul rural. Deci aici e o ceartă, nu știu, ca și cum cineva zice, domnule, eu nu vreau să mă retrag, dar eu nu vreau să merg acolo, dar eu nu vreau să fac chestia respectivă. Și avem așa slăbiciune și tandrețe. Deci cineva care încearcă să-ți intre pe sub piele, cineva care așteaptă un moment oportun în care tu să nu fii ok din punct de vedere emoțional sau altfel și, știu eu, să vină către tine, să vină să se apropie de tine. Mai vreau un mesaj. Ce secrete ți se ascund? Și avem așa excursie și copilul. Un drum pe care cineva îl face aici, fie cu o persoană mai tânără, fie cu un copil, fie e vorba de cineva care pregătește ceva important legat de acest drum. Și în acest sens, să știi că sunt niște discuții foarte puternice în contradictoriu. Mai vreau mesaj. Și avem cadou și speranță.
Cineva aici totuși așteaptă un cadou din partea ta, da? Sau cineva așteaptă o veste din partea ta, cineva așteaptă ceva important. Și cineva care, nu știu, parcă stă la pântă. Da? E o persoană, uite, e un inamic aici, care are probleme cu banii și e o persoană ușor frustrată, care nu înțelege anumite lucruri. Deci atenție la așa ceva. În special lupta asta, să știi că lupta asta are legătură cu niște bani. Și avem relația. Mai poate să fie și că cineva aici te poate ajuta din spate, cineva e ca și cum îți pregătește o întâlnire cu cineva, parcă este o persoană care și-ar dori, nu știu, să fii împreună cu o persoană, să fii alături de acest om. Victorie, bani mulți și văduva. E o femeie, uite, care are o moștenire, da? Sau o femeie care are bani. Pe de altă parte, atenție la această femeie care e concentrată doar pe bani. Avem un bărbat brunet, o capcană. Da, dragilor, atenție aici la cineva. Că e o persoană care, nu e o persoană rea, dar e o persoană care își urmărește interesul. Și are legătură și cu dragostea ta. Pentru unii. Hai să vedem mesaje din tarotul meu. Ce nu știi tu? Tu nu știi aici despre o tranziție, despre o schimbare mare, cu foarte multe emoții, cu foarte multă bucurie. Și apoi avem așa, o companie plăcută și o veste bună. Adică și cum ai niște oameni în jurul tău care vorbesc de bine de tine, doar că în unele cazuri e posibil ca aceste persoane să-și dorească să dețină mult mai mult control asupra ta. Undeva să știi că e o ceartă aici, da? Intrigi între femei, cu lacrimi. Da? Lacrimi. Și avem o dragoste sinceră, o bucurie de departe și o veste despre un final. Adică, parcă se decide ceva ce tu nu știi, în legătură cu un drum, în legătură cu o călătorie, în legătură cu o situație complicată. Și văd totuși și o persoană geloasă, repet, e o persoană geloasă, da, care, nu știu, primește niște vești mai puțin pozitive în legătură cu norocul tău. Deci, atenție aici pe așa ceva. Avem o femeie în vârstă, proces și judecată, bani mulți și noroc mare. Eu cred că salvarea ta, uite, e ca și cum vine de la femeia asta mai matură, care vede lucrurile altfel. Hai să vedem ce zice oracolul meu. Ce secrete ți se ascund? Mai vreau mesaje. Realizarea dorințelor, elementul apă, deci cineva aici care își dorește foarte mult să-și realizeze o dorință de suflet sau ceva legat de dragoste. Avem familie pentru casă, deci cineva aici își dorește foarte mult ceva pentru familia sa, pentru casa sa, sau își dorește foarte mult ideea de familie. Apoi avem împăcare, grijă, cifra 6, deci cineva aici își dorește totuși să se împace cu tine. Poate o persoană din familia ta, posibil. Iar apoi avem aici natură. Interesant. Deci e o persoană care, repet, parcă încearcă să-ți uneltească viața din spate, nu într-un sens rău, dar persoana asta posibil să aibă impresia că știe mult mai multe despre tine. Sau știe mult mai multe în legătură cu binele pe care ți-l face. Hai să vedem totuși și oracolul astrologic, ce părere are în legătură cu situația asta. Voi cere un mesaj. Wow!
Deci a ieșit casa 12, avem introspecție, dar e casa dușmanilor ascunși, dragilor. E casa karmei, casa Domnului, e despre secrete, e despre lucruri foarte bine împachetate. Și aici avem Neptun, viziune, deci e cineva în jurul tău care are o viziune total diferită, e o persoană extrem de ascunsă. Pentru unii simt aici că e ca și cum trăiți ca într-o magie, da? Dar nu mă refer în sensul ăla, negativ. E ca și cum sunt niște lucruri aici pe care Universul, divinitatea ți le pregătește și ca și cum tu nu trebuie să știi, da? Atenție la o viziune total diferită a unei persoane. Avem zodia Pești, avem Saturn, deci mare atenție pe partea de încredere, de credință. Poate să fie o persoană care are probleme cu partea asta de încredere. Ce ți se mai ascunde ție aici? Ceva legat, uite, de niște gânduri pe care o comunitate, un grup de oameni, familia, da, le au față de tine. Da? Și avem luna din nou, deci o energie a racului, o energie a femeii. Deci e ceva legat de niște femei. Și uite, avem din nou Venus și casa a doua, resurse. Poate să fie și o colaborare, da, pe care cineva ți-o pregătește sau o persoană care își dorește aici să se apropie mai mult de tine. Avem Jupiter, abundență. Acum poate nu e neapărat într-un sens rău toată situația aceasta, dar oricum ar fi, eu văd aici clar că ceva se ascunde și nu neapărat într-un sens rău. Pur și simplu sunt oameni care e ca și cum sunt trimiși aici ca să facă ceva pentru tine. Hai să vedem un ultim mesaj din acest pachet. Uite, două persoane care stau și decid la o masă. Avem un cadou, o surpriză și un bărbat matur. Și o persoană foarte geloasă pe care eu o simt aici din nou. Da, totuși, dragilor, aveți și un inamic prin preajmă, cineva care stă prost cu banii sau cineva care nu are foarte multă încredere în el, în ea. Pentru unii poate e vorba de o femeie importantă, da? Și uite, e cineva care, știu eu, minte de mult timp sau e un hoț de mult timp. Cineva care nu-i de acum, de mult timp e așa. Cineva care totuși speră la o relație, doar că încă nu-i sincer. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.